Din nou se ajută de blocajul lui Borșa. Aproape de o intercepție la Borșa, dar nu a reușit nici asta. Copani, pasă bună pentru Ban. Mingea ajunge la Antonescu, aruncă de 3 puncte, ratează aruncarea, ce recuperare a lui Copani. Corpodean. Pasă pentru Relici. Este liber în... A început de 36 de minute partida. Copani scrie și el pe sirenă. Și 1-27. Bune driblingurile lui Copani. Borșa, Corpodean aruncă de la 3 puncte. Acolo aruncarea. Copani este lăsat liber la 3 puncte și înscrie 3. Copani liber la 3 puncte. Da! 2-3 de Copani înscrie Leapu. Faultat. Copani. Frumoasă pătrunderea lui Copani. Pentru Copani. Dacă coșul, pasă pentru Chiș, aruncă de la 3 puncte, ratează. Dacă bine coșul, Copani și înscrie. Aruncă Copani de 3. Brașovul lui Copani, pasă bună pentru Corpodean, care va înscrie și 2 puncte. Foarte bine pentru formația vizitatoare. Mladen Ieremici către Ferenc Maior, aruncare de la 8 metri în plasă. Al 3-lea minut al sfertului 3. Șolopa, Maior, înapoi pentru Șolopa, Șeftovici, care pe contact l-a făcut să piardă această minge. Maior întâmplă pe parcursul acestei întâlniri. Spuneam, în urmă cu 2 etape a avut un meci cu 10 asisturi contra lui CSU Sibiu. Ferenc Maior către Alin Borșa, slam dunk a lui Borșa, pierd mingea, intercepția lui Borșa. Ferenc Maior acum pe pătrundere, faul. Maior a cerut faul, jocul continuă, Borșa oprește driblingul, îl găsește acum pe Ferenc Maior, care pătrunde și înscrie cu panoul, procedeul pe care îl remarcam mai devreme.
Ferenc Maior dă drumul atacului de la semidistanță, se înalță și... Ferenc Maior acum încearcă pătrunde. Mai devreme am înregistrat cea mai mare diferență a acestei partide. Diferență de 30 de puncte care încearcă să fie refăcută. Mai despartă pe mureșeni de Borna celor 100. Încercarea acum din spatele mici, de drumul a unui nou atac, Ferenc Maior. Pasă pentru Amicovici și iată raportul punctelor marcate de Nicu Ciucă de la linia de libere. Iată cum Roland Chis încă o dată din 0 grade o înalță de această partidă. 3 minute și jumătate mai au de îndurat gălățenii. Să vedem câte puncte se vor. Excelent la blocaj, Borșa. Maior caută culoar pe partea stângă, se duce până la capăt și mai pune două Corona. 85-70. 12 puncte marcate astăzi de Omer Dragușanchi. Reverse layup acum lui Ferenc Maior. Ferenc Maior încearcă să pătrundă și se duce până la capăt, iar în interiorul semicercului Relici lasă acum pe Ferenc Maior, care pătrunde și se oprește direct în ațe cu 2 puncte. Pătrunderea lui Odoranc nu lasă puncte pe tabelă.